Elena, bună seara! Bună seara, Ghenadie. Bun venit, dragi exploratori ai minții conștiente! Astăzi vă invităm să descoperiți împreună cu noi o nouă sesiune de investigație fascinantă în care Elena va pătrunde în adâncurile memoriei ascunse, fără să cunoască subiectul dinainte. Totul se va dezvălui doar în stare de hipnoză, oferind un spectacol autentic și plin de surprize. Pregătiți-vă pentru o călătorie misterioasă în lumea regresiilor și a mesajelor din trecut. Nu uitați să lăsați impresiile și teoriile voastre în comentarii. Vizionare plăcută și lăsați-vă hipnotizați de mister. Elena, dacă ești pregătită, poți lua poziția cea mai comodă pentru corpul tău. Inspiră și expiră de câteva ori profund. La 3, vezi toate fluxurile informaționale care aduc informații despre cauzele de bază și impactul global al conflictului Israel-Iran. 1, 2, 3. Acum le Sper, divizez în două părți, cele cu informație eronată și cele cu informație adevărată. La 3, 1, 2, 3. Și doar te conectezi la informația adevărată. La 3, 1, 2, 3. Așa. Acum la 3 îmi spui ce eveniment istoric este punctul de început al conflictului Israel-Iran? 1, 2, 3. mie îmi vine aceeași imagine. Pământul, teritoriul, adică petrolul, zăcăminte, cât și uh, se percepe acea materie neagră, dar vreau să o ating. În speță este teritoriu și din punct de vedere esoteric se percepe hibridare. Asta se uh, ocupare teritorială, acaparare a unui teritoriu și nu numai, ci și de a locuitorilor, e ca și cum să-i pună sub robie evenimente istorice se percep din scrieri, din acele scrieri care omenirea le cunoaște, texte biblice, dar ai spus să separ adevărul sau neadevăr. Când o, o persoană emite asemenea gânduri de adevăr sau non-adevăr, este la bază o, o cercetare pământeană, nici de cum o cerință a unei investigații din punct de vedere ezoteric sau ce se află în spatele sau în energetic
ce energii duc la asemenea conflicte, ci întrebarea în sine conduce doar la răspunsuri care se știu deja, care au fost în texte biblice, eronate din punctul de vedere ezoteric, scrieri care conduc o minte și o modelează în funcție de... Mintea este ca un conductor, se percepe și o modelezi în funcție de ce se dorește a se obține. Subjugare la nivel colectiv și înseamnă supunere a unor mase mari de oameni care să depună un jurământ sub același cuvânt conducător, crez, tipar, iar în momentul când se atinge punctul fulminant de masă de conștiințe colegate într-un singur punct, abia atunci se poate pune ca un fel de, se percepe capac, astupă mintea peste toți, cu un văl care creează ură, distorsiune între națiuni. De fapt, se percepe un singur genom din punct de vedere fizic, care îl împart aceștia, atât cei care sunt în conflict armat, ca și creație, să spunem, ca și facțiune, al cărei emblemă și pecete o poartă la nivel energetic, sunt toți la fel, doar că se percepe ca o cloacă în care unul dorește să-l supună pe celălalt. Se percepe foarte puternic acest vertij energetic care de mii de ani mognește. Este o energie foarte intensă, neagră, fierbinte, care iese din adâncurile teritoriului. Se simte aerul când iese din straturile pământului, o energie fierbinte, de culoare întunecată, negru lucios, care mult în adânc ea are ca și caracteristică principală menținerea uh, unui, unei frecvențe bazice, um, închise, minți închistate, totul legat de teritoriu. E ca și cum se percepe acele exemple din textele uh, religioase în care s-a scris că
omul este îndreptat cu capul spre pământ, cuvântul avariție și această energie îl face ca el să nu vadă altceva decât și să nu poată să iasă din vortexul ăsta, decât totul este, cum să zic, conștiința se conectează în jos și totul are legătură cu telurii, cu această energie care a fost valorificată și este valorificată la o piață neagră câteodată, care deci să știi că energia asta are mai multe caracteristici. Odată, ajută la înmulțire a corpurilor, cât și menținerea acestei energii de stăpânire, de supunere, dar întotdeauna acolo vor fi doar bogați și săraci, nu se percepe la mijloc, ci și un flux greu în care ei se simt uh, legați, conectați de acest loc, pământ, teritoriu. Uh, Textele biblice, evenimentele istorice care au fost redate, înscrieri în oamenilor, au redat, am spune, 10% din realitate. Realitatea, acest 10% reprezintă realitatea faptică, realitatea materială, realitatea dimensională. În spate, în istorie, se, în, în planul energetic, să știi că dacă avem de-a face cu o rasă reptiloidă, ei sunt specii și subspecii, nu înseamnă că sunt toți la fel, nu înseamnă că se iubesc dacă sunt de aceleași rasă. Asta înseamnă că și între ei se creează conflicte. Eu percep aici ca imagini și nu astăzi, în spate vine ca un tăvăluc continuu în zona aceea, se simte și energia care clocotește continuu de desubt și menține chestia asta, se percepe conflicte între două, trei chiar specii ale aceeași rase, rasă reptiloidă cu specii diferite, deoarece când spun specii se diferențiază după formă, după aspect și după culoare. Sunt hrăpăreți, percep cuvântul, teritorial dominatori și ai spune că se mănâncă între ei. Ce, cum să spun, ceea ce poate se credea că dacă este rasă reptiloidă, ei sunt ok cu ei. Sunt diferiți și ei și au tot timpul în ei vei regăsi caracteristica principală de dominație, de teritoriu, de stăpânire. Acolo se percep un conflict între trei facțiuni al acestor entități, deoarece masa aceea de energie din subteran
din adâncul pământului, pentru ei este hrană. Este un combustibil din punct de vedere al nostru teritorial. Pentru noi este un combustibil pentru mijloacele de transport sau alte lucruri, încălzire și în ce se transformă. Și pentru ei se poate valorifica, spun hrană de ce? Îi ajută la înmulțire. Ai spune că este ca un lichid amniotic. Așa le au nevoie ca ei să se mulțească. De acea energie, de acea masă viscoasă, de acel lichid. Chiar dacă ei se împrăștie la nivel teritorial pe toată Terra, dar ei au nevoie de energia pentru înmulțire. Noi avem, din punct de vedere al umanului, pentru altceva nevoie. Este un lichid destul de valoros, care planeta în sine îl se regenerează, ca să spun așa. El se regenerează și el va fi constant. Doar că se regăsește mai mult sau mai puțin în anumite zone. Se regăsește cam pe multe zone teritoriale pe suprafața terestră, dar este foarte valoros pentru că energetica o spune în realitatea trăită de atâția ani că aduce bani. Moneda de schimb pentru a conviețui aici. Teritoriul pentru care, să revenim la partea terestră, pentru că se percepe din conștiința colectivă că nu se dorește ezotericul. Se dorește fapticul, în realitate. Conflictul este în spate speța armat, se face, pardon, trafic de armament, se vinde la bursa neagră petrolul cu un alt preț care va exploda pe piață mai târziu cu un preț mai bombă, să se ia în calcul de ce anumite țări, printre care vorbim de țări care sunt dependente de acest lichid, ce se întâmplă la bursă, cum se vinde și ce se vinde. În momentul în care într-o zonă va exista conflict armat, tot ce înseamnă bursă de valori va exploda. Și atunci, la bursa neagră, ceea ce nu este mediatizat, va fi alt preț. Cu acela se va ieși pe piață în următoarele luni, să spunem 3 luni, peste 3 luni. Se va reseta cumva prețul barilului. Se va reseta piața monetară, se vor schimba afaceriștii, cine cumpără, iar America vine deja din spate, vine în urmă, e a 6-a pe listă, ceea ce înainte era printre primi. În prezent se schimbă fața economică și politică a lumii. Și asta doar din punct de vedere economic. Conflictul armat este pus în scenă de militari, nu de cei care sunt angajați, de cei care conduc. S-a pornit de la o informație falsă și de aici s-a pornit războiul, să spunem. Victimele colaterale nu contează pentru ce au ei ca scop. Pentru că
Din ce se observă la nivel teritorial pe Terra, atenția oamenilor este doar către conflictul armat, dar nu se observă împrăștierea, ce se întâmplă când eu am zis odată, mai nu știu când, despre metisare, despre populare, despre, nu să spun, preluare de teritoriu. Încet, încet înseamnă infiltrare. Ce se întâmplă în lume? S-au infiltrat prin diferite zone, pentru că vor, încet, treptat, ca în câțiva ani să schimbe genomul uman. Fix asta este, despre asta este vorba. Bine, Elena, ai spus că au fost aceste două popoare au o singură proveniență. Cine a executat această dezbinare la nivel ADN? Cum vezi? Subdiviziunea aceasta la ADN-ul, pe da, sunt facțiuni diferite, sunt specii diferite. Mhm. Ei provin din aceeași rasă. Că Această și, hibridare, diferența de ADN, cine a executat-o între deci, aceste haideți două? să-ți explic. Rasa Mhm. reptiloidă cuprinde mai multe specii, printre care că sunt dragoni, că sunt șerpi, că sunt reptilieni, că e culoare verde, că e maro, că e albă. Sunt diferiți, dar sunt aceiași, se trag din aceeași rasă, dar sunt specii diferite. Conțin același ADN de bază. Nu i-a separat nimeni. Ăstea așa sunt. Mhm. Nu este cineva extern care i-a separat. Că și crocodilul și șarpele și tot ce trage, se trag din aceeași rasă. Bine, mai am o întrebare legată de această energie. Această energie are o valoare prevențională? Este o cifră? Până să răspund la asta, mi-a venit și din auri aceeași imagine și acum că această masă lichidă și energetică este cum e pentru noi sângele din vene, așa e în planetă, Mhm. acest lichid. Așa este, așa se percepe. Pentru că nu-l regăsești într-un singur loc, se regăsesc în mai multe locuri pe Terra, cu o cantitate mai mare sau mai mică, dar se regăsește. E ca și cum sunt prin toate venele planetei. Este, ai spune, acesta este sângele căutate, că s-ar fi spus în urmă că apa este. Nu apa este. Uite cum arată la nivel, dacă ai putea vedea, cu cum să spun eu, cu raze X să facem, se percepe ca și cum prin toate venele planetei curge acest lichid. Într-o parte mai mult, într-o parte mai puțin și de aceea se tot regenerează. Frecvență mi pare minus 9, 8, 460. Este o forță. -9, -8, -4, -6, minus Da. 0, da? Totul cu minus. Mhm. Bine. E, așa apare minus, frecvența și cifrele astea. Mhm. Mhm. Cum au contribuit rivalitățile religioase la escaladarea conflictului?
prin instigare. Se percepe cuvântul instigare, redarea unei informații eronate, minciună pentru că au primit bani, au fost plătiți. Care a fost minciuna? De menținerea urei, că și cei care sunt în victimă, nu doar călău, propagă ură. De menținere constantă a conflictului. Se simte foarte puternic cumpărarea, mita, asta se simte. Mita de la cine și cui? Se văd persoane uh, îmbrăcate într-o costumație militară cu beretă pe cap, cu o chestie neagră la gură, cu armament, care un anumit culoar. Să știi că chestia astea religioase nu sunt controlate la vamă când transporti Mhm. armament. Deloc. Și se mai percep. Știi că este un culoar teritorial care vine între Rusia și neapărat Israel. Spre zona aceea, culoar eu spun pentru că este zonă de trafic de armament. E un, e un culoar care se percepe a fi închis, adică cei din Mossad știu, cei din KGB știu, uh, dar nu se vrea a fi distrus pentru că este necesar nu neapărat că vine Rusia și vinde arme, ci și viceversa. Este un fel de schimb. Se percep arme nucleare care au fost transportate prin acest culoar către serviciile secrete ale Mossadului, care au infiltrați în agenția lor diverse persoane străine și nu doar din partea rusă, ci și alte servicii, uh, pentru scurgere de informații și colaborare. S-au pregătit în caz de ne, neintrare la un consens, este o amenințare la nivel, se simte transmisiune, ca morsele, ca undele, se simte transmisiune, că dețin armament nuclear, că este bine sau să mențină doar atât, să nu întindă coarda, să nu se recurgă la altele, deoarece au primit sprijin cu armament nuclear. Din păcate, sunt foarte multe executări, se percep multe
în multe clădiri, executări, chinuiri, deci cum se numește, pentru a sustrage informații. Îl, nu știu, chinuiri văd eu. Foarte multe atrocități care se întâmplă acolo. Al celor care sunt prinși în conflictul ăsta armat. În primul rând, populația autohtonă se va împrăștia. Mm, vor fi, din ce văd eu, tabere de refugiați. Observ din tezaurul lor, să spunem, care l-au în arhivele lor, mult aur furat, adică nu furat, plecat, dus, ascuns în altă parte, în alt teritoriu, în alte granițe. Tot timpul se percepe conflictul că este creat special pentru ce va fi în viitor. Este doar uh, o punere în scenă pentru un scop într-un viitor. Este un demers, asta se vede. Care este rolul disputelor teritoriale în acest război? Inclusiv Gaza, Siria. Observ cuvântul supunere. Nu e vorba aici de metisare. Se vede de cuvântul supunere. Dar am spus mai devreme că în urma acestui conflict, în care toate țările din zonă sunt implicate, mai mult sau mai puțin, oricum sunt implicate, este vorba de spațiu teritorial. Pentru că unii dețin monopolul în sensul de majoritari și vor să acapareze toate țările celelalte din jur sub un singur teritoriu. Înțelegi? Da. Asta se dorește, de fapt. Ca ceilalți să se supună unui singur steag, să spunem. Și să fie stăpâniți. Eu asta văd imaginile. Tot timpul în aceste facțiuni zici că se mănâncă unii pe alții. Atâta clocoteală acolo de energii, efectul este din energia teritorială. Ce are loc la suprafață este efectul din uh, locul respectiv, teritoriul respectiv, ca energetică, este ca un continuu clocot energia. Și de desubt și la suprafață energia, așa se percepe. Niciunul nu vrea să se desprindă pentru că pentru ei ca un drog, ca o hrană ajută să se mulțească și continuu în ei se simte în fiecare, indiferent din ce țară face parte din zona respectivă, nevoia de stăpânire, de a-l stăpâni pe celălalt. Doar că, faptic, va stăpâni cel care are mai mulți bani. Atât. Aia contează. De ce Iran susține grupări precum Hamas, Hezbollah împotriva Israelului? Pentru că vor să distrugă genetica asta Mhm. a monopolului Israelului, când eu am spus mai devreme
că se pun bazele noii schimbări la nivel politic și economic are legătură cu stârpirea evreilor. Trebuia să o spun așa direct ca să se înțeleagă. Că dacă o spun voalat, nu se înțelege. În continuare, din punct de vedere al conștiinței colective, al mentalului, acești evrei, să spunem, ca și rasă ce sunt ei, ți-am spus că ei sunt cam la fel pe acolo, în ei se regăsește informația că ei sunt stăpânitorii lumii. Dar vine altă facțiune și îi demonstrează că se poate și e timpul și nevoia ca acești stăpânitori ai lumii care s-au răspândit să fie cumva restrânși. Uh, Înțelegi? Un pic înconjurați. Am Cum mai... perceput un fer de aur lichid Mhm. în Mm. teritoriul israelian sub o anumită moschee. De desubt se vede, zici că este un aur lichid, dar și foarte mulți șerpi acolo. Iec. În zona când vrei să te apropii, să nu mă apropii de ei, ăștia țin cu dinții, formează un fel de protecție a niciodată nu se ajunge acolo, pentru că îi ajută foarte mult la stăpânirea lumii, a infiltra în gândirea colectivă informații de dominare, de control. Ei se dau victime, ca și în textele istorice, biblice, că ei au fost victimele altora, că așa s-a scris. Faptic, n-a cercetat nimeni, dar populația umană o ia ad literam ca și cum acesta este adevărul suprem, dar nimeni nu a văzut și a cercetat cu exactitate dacă evenimentele și scrierile sunt pe o bază autentică, reală sau o, o metodă de manipulare în masă. Metoda se numește victimizare, este cea mai puternică. Pentru că ei, de fapt, îi protejează o altfel de energie acolo. De-aia sunt așa ca o cloacă în jurul acelei energii. Ce locație are această energie, acest aur lichid? Zona Israelului, am Zona zis. Israel. Mhm. Da, și este o masă foarte mare. Ei protejează, cum să spun eu, cu expresia de cu până la moarte vor proteja, să zic, nu contează asta. Vor proteja această energie. Bine. Cum a influențat programul nuclear iranian tensiunile cu Israel? Că o văd din amenințări, transmisii cu amenințări. Înțelegi? Mhm. Transmisii cu amenințări. Ai spus despre transport de arme nucleare în acest Da, loc, de acest culoar. da. De unde și încotro? Deocamdată au luat din Rusia niște armament nuclear. Este compromot.
Nu este Către vândut. Iran? Zona aceea, Siria, Mhm, acolo intră. mhm. Și cine controlează aceste arme? Rusia? Mm, De acolo sunt venite. Se trece prin culoarul, am văzut mai devreme Montenegru, prin locuri secrete în care nu se ajunge. În Montenegru, în zona aceea, vor fi foarte bine camuflate și transportate către alte direcții. Am văzut, trec pe lângă granița slovacă. Nu o să vezi convoi, o să vezi, poate nu o să vezi, mașini normale, Transport care obișnuit, da. nu știi ce transportă. Se percepe un autobuz, de exemplu. Este un autobuz, un autocar, scuze-mă. E un transport obișnuit. S- Până ajunge, nu se face prin transport aerian, se face terestru, pentru că este mai ușor. Deja anumite informații de la anumite granițe pe unde se trece, pe lângă că a fost Germania, că a fost Franța, că a fost cutare, se dă o transmisie undă verde mai departe, nu opriți, nu, sau dacă oprește, este o formalitate, se înregistrează altceva, se scrie altceva, vor fi ajutați tot timpul, pentru că se plătește bine. Toți cei care ajută o fac pentru bani. Acest cuvânt ajută, cred că nu și are locul aici. Sunt implicați în acest transport, o fac pentru remunerație, primesc bani și primește nu doar cel care închide ochii, se primesc la nivel, e un fel de rețea de mafie. Cam așa se înțelege. Închipuiesc că în Rusia găsești oameni care sunt din locuitori ai, cum să zic, s-au născut în Gaza sau s-au născut în Siria sau s-au născut în... și ei sunt în Rusia. Asta nu înseamnă că nu, că doar fac turism acolo. Sunt alte scopuri. Cum au contribuit marile puteri? SUA, Rusia, China la această criză? Deocamdată este o... nu este o contribuție, este o așteptare. Conflictul a luat loc de acolo, pentru că era așteptat să se creeze. Și nu e prima dată. Doar că acum s-a... Deci de fiecare dată când se percepe un conflict armat în zona aia, că ei, pentru ei nu contează victimele colaterale, se comută atenția de la ceva la altceva. Întotdeauna. Ceea ce este pe media, ce este dat, ce este la suprafață, se comută atenția lumii de la ceva la altceva. Acolo unde îți pui atenția, îți pui și energia. Dacă ating energia masei care se comută cu atenția acolo, închipui și energie poți să transporti. Ajută per viitor la ceea ce se... Deci nu energia de milă, vai săraci ăia din Israel.
Se percepe foarte puțin. Energia maselor de oameni care se uită și emit diverse gânduri ajută într-un viitor la crearea altei realități. Și nu vorbim de energia de milă față de victime. Vorbim de energia mentală, cum este sustrasă, înmagazinată, reinformată, conlucrată și pusă iar în scenă. Și se creează o nouă realitate într-un viitor, din punct de vedere metafizic. Bine, oricum o să pun întrebarea. Ce rol joacă propaganda și dezinformarea în menținerea ostilităților? Ce mai pot spune sau adăuga la asta? Dacă se poate, ajungerea la miezul problemei în sensul de um, îmi venea acum imaginea, nu reptila supremă, șarpele suprem din zona Israelului. Deci, în teritoriul de acolo, unde am văzut prima dată acea energie lichidă aurie, este o entitate ca o formă de șarpe foarte gros și teritoriu și mare. În toată zona există că deține monopol. El este acolo, îmi vine când mă duc cuvântul de mii de ani în planul acela. Dacă cu orice, uite, deci închipuiți acolo, într-o sferă, da? Și din orice parte vei ataca, poate se subțiază stratul de protecție și va ajunge că dacă îl execută pe ăla, cum să spun, rasa asta evreiască, din punct de vedere al carcasei, nu, cum să zic, o detronează de la a fi stăpânitorii lumii, în general, din punct de vedere energetic, metafizic, stăpânitorii religiilor, de unde s-a pornit. Deci, tu trebuie să înțelegi că tot ce înseamnă eveniment fizic are ca substrat ceva energetic. Demontarea a ceea ce a fost acum 2000 și ceva de ani și acum 3000 de ani, când s-a pus bazele unui context religios de stăpânire teritorială a acestor rase. Pe ei vor să ajungă la miezul din gălușcă. Pe ăla trebuie să-l execute. Întotdeauna. Tot ce este conflict fizic în fizicitatea asta are la bază energeticul, Metafizicul. Da. entitățile. Eu observ într-o sesiune din metafizică, din fizic te uiți la televizor. Nu trebuie să vin eu. Asta este la bază. Noi vedem deja niște jucători, dar de fapt, din planul energetic, tot timpul se lucrează păpușile. Ceea ce vedem noi este în fizicitate. Că au zis seama că efectele nu sunt tocmai frumoase. Dar pentru a da jos o stăpânire din punct de vedere economic, religios, manipulator și cum s-au infiltrat peste tot, nu-i mai plângeți atât de milă că, aoleu, da, sunt victime colaterale, sunt femei, sunt copii, sunt oameni care au murit, care în orice formă de război pe lume vor fi și au existat victime colaterale. Doar, cum să spun, este inevitabil într-un conflict armat, dar de fapt baza este planul energetic. De acolo se vrea. De aici se pornește pentru un viitor
noua schimbare a lumii din punct de vedere economic, teritorial, financiar. Ai înțeles? De aici Da. s-a pornit. Și totuși, informația din mass media este mai mult dezinformare decât informare corectă. Uite așa e. Cum si, cum Mhm. sa. Și. Media merge pe atragerea energiei de milă. De la toți. Da. Cine Conectarea face la... treaba asta din punct de vedere energetic, menține masele la nivel de conștiință colectivă, exact ca cu 2000 și ceva de ani, și mai mult eu observ, și mai mult când s-a pus de fapt prima bază de stăpânire religioasă. Pe ce s-a mers? Pe manipulare emoțională. Pe milă, Când da? Când se va înțelege la nivel colectiv că ceea ce este în faptic este din spate, din planul energetic, poate noi să mai dăm de la noi. Că ar trebui să ne vedem de ale noastre, să ne fie milă de noi, nu de alții. Cum va Dar afecta... media asta face direct să Da. extragă asta. Cum va afecta acest conflict alianțele globale, cum sunt NATO, BRICS? Deocamdată nu, deocamdată nu. Ceea ce vor fi schimbări nu sunt acum. Nu vor fi acum și schimbările nu se fac brusc, se fac treptate, ca și cum insesizabil. Ca și cum creierul și mintea o preia ca o normalitate, în timp treptat insesizabil. Dar schimbările sunt și au început și vor fi. Ele sunt programate? Adică puse în scenă, da. Da. Da, e nevoie, e necesar, pentru că evoluția este necesară din toate punctele de vedere. Și aici, pe Terra, se percepe foarte mult economicul și financiar, moneda de schimb. Deci viitorul este la ce se dorește, cum se o singură monedă să se bată. Deci sunt foarte multe care s-au pus pe supoziții, în așteptare să vadă ce iese, înțelegi? Când ai pus întrebarea adevăr sau neadevăr, nu puteam să spun aici adevăr sau nu, deoarece este în balans tot timpul. Adevărul nu poate fi decât relativ, adică este și în următoarea etapă poate să nu mai fie același, se schimbă, înțelegi? La o Ceea ce, etapă e adevăr, la altă etapă poate ceea ce fi... astăzi e un adevăr, mâine poate nu mai reprezintă, se schimbă, se modifică. Cam așa s-a perceput cum se mișcă Mhm. energiile. Va intensifica Statele Unite sprijinul militar pentru Israel, riscând un război mai larg? Ceea ce o să fie pe media a venit o informație și mă tot uitam ca implicare ce caută, nu-mi dau seama, Italia. Vaticanul? Da, da.
ascunde pe cineva deocamdată, ascunde ceva. În zona aceea se ascunde ceva care va ieși la suprafață nu acum, mai târziu, Ascunde în zona Italiei sau în zona în zona Italiei. Israelului? Nu, în zona Italiei. În zona Italiei. Da. E ca o formă de as în mânecă, dar care va veni la un moment de răscruce, pot să spun, din punct de vedere religios, de cimentare. Nu pot să spun, nu este anul ăsta. Nu. Ă, Când văd despre viitor, nu se percepe astăzi sau mâine sau în următoarea lună. Se vede în linie, încolo, în viitor. Religia unică? Nu despre asta este vorba. Este vorba de demontare a ceea ce s-a știut și impus până în prezent. Actualul papă nu e pus așa întâmplător. Deocamdată stă, nu se implică până când nu va fi momentul Condiții. oportun. Condițiile, până nu se creează condițiile, e ca și cum se vor demasca multe despre ceea ce omenirea la nivel de concept știe că i s-a spus, scris, demonstrat niciodată, că doar se ia din punct de vedere religios, este crede ce ți se dă și nu cerceta, nu gândi, nu căuta. Acest viitor va veni cu demonstrații în sensul de demontare la nivel de mase, de global. Asul din mânecă îl dețin informațiile care îi le dețin. Și acest papă este venit nu ca să mențină aceeași poveste. Într-un viitor va fi în demontare, dar percepția umană va fi în sensul de modernism. Înțelegi? Ca să vezi cât de fin se poate schimba, când ți-am zis adineauri despre modificarea în viitor, din punct de vedere economic, social și demografic, teritorial, ce vrei, ce planuri ori fi, în viitor se percepe această schimbare că nu, cum să zic, în momentul când te conectezi și te uiți în urmă, oamenii nu au prins-o nu au perceput-o și n-au luat-o ca ceva brusc schimbarea. Este treptată ca evenimente și devin insesizabile și la un moment dat devin ca o Ca o normalitate. realitate, da. Da, Este o întotdeauna. preprogramare a populației către acest... Pregătire. Da, da, da. Ca și New Age-ul, când s-a infiltrat acum 40 de ani în conștiința de masă, s-a infiltrat ușor, iar în prezent este o normalitate. Am vrut să-ți spun aceeași întrebare. Este legat de acest curent New Age? Și nu numai. Ieșirea la suprafață a realității, a ceea ce tot noi spunem. Existența a tuturor raselor extraterestre se va infiltra la nivel de informație întâi. Ușor, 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 până când schimbarea va avea loc în mentalul colectiv. Dar, ca să ajungi acolo, e necesar să demontezi cimentul cu care a fost, care în prezent este foarte bine Temelia.
cimentată la nivel de sectoare religioase, că e ortodoxie, că e catolicism, că este Allah, că este oricine, scrierile, dogmele, îndoctrinările, crezul, tiparul, este ca o bază, ca un ciment. Ei, ăstea trebuie demontate. Și ceea ce nu se face ușor. Dar este, știi, și nu numai asta se percepe în viitor. Și economicul se schimbă, și altele se vor schimba. Bine, asta Dominația. este o temă aparte de investigație. Să mergem mai departe cu tema zilei. Cum va reacționa Rusia, având legături atât cu Iranul cât și cu Israelul? Este în background și atât. Nu are o reacție publică. Mhm. Și atât. Susținere e acolo, este după cortină. Nu e necesară o implicare directă. Va încerca China să medieze sau să profite economic din haosul ăsta? Da, nu, da, da. Ce se arată aici? Următoarele noi putări ale lumii care vor fi. Se arată deocamdată, își fac așa apariția. Developează încetul cu încetul, da? Ex, da, ușor. Cum se va poziționa Uniunea Europeană între sprijinul pentru Israel și temerile unei crize migraționale? De parcă nu se așteaptă. Aici deja mă fac să râd așa, în sensul că eu oricum știu deja. Ia poziția primitorului de bani, taci și execuți, că îți place bănuțul. Da. Despre ce vorbi. Vor fi afectate relațiile dintre țările musulmane și Occident? Nu. Doar pe media vor fi așa, tam-tam. Restul sunt altfel de relații. La alt nivel. Ceea ce se latră pe media nu. Este doar de cancan. Comutăm atenția minții colective. Va crește riscul unui conflict nuclear din cauza amenințărilor reciproce? Doar din punct de vedere mental. Mhm. Pentru că, fii atent, mințile slabe, ca să spunem așa, intre pe panică. Depinde ce ai în soft. Toate aceste energii, cum să spun, o chestie mică amplifică în fiecare câte ceva. Ceea ce are, ceea ce conține. Sunt tot felul de supoziții, polemici, se creează la fiecare nivel de individ. Pe fricile lui, ceea ce, pe convingerile lui, în cea mai mare speță, să spun, este pe negativ. Se percepe aoleu, cuvântul. Aoleu, ne începe războiul. Aoleu, criză economică. Aoleu, va fi rău. Vine și religia, va fi și mai rău. Că așa a spus toți, cum să Prorocii. spun, ce face? Alimentează. Constant. Dar, din ce se observă ca masă, sunt foarte puțini neutri, în rest, în majoritatea sunt prinși din cauza a ce se dă pe media, în acest aoleo, în această frică, în această gândire negativă. Dacă la nivel de
individ s-ar deconecta de media și nu ar mai da atenție și măcar dacă și-ar focusa pe ei ce au de făcut în viața lor cotidiană și ar avea efect în a nu mai gândi negativ. Pentru că, la nivel de conștiință, când o masă mare de conștiință, adică formată din mai multe conștiințe care gândesc la fel, gândesc un aoleo și va fi rău, se propagă o energie. Ceea ce noi creem, pe de-aia nu ieșim, mă, din ciclul ăsta. Ceea ce gândim, creem din prezent o realitate deocamdată virtuală, holografică a unui viitor. Masa colectivă gândește, aoleo, o criză economică, război, va fi rău, va fi și mai rău. Când se va manifesta, o să zică alții, ți-am zis eu. Păi dacă gândeați aceeași masă numerică de minți colective în pozitiv, putea să fie într-un viitor relativ holografic o altă schimbare și putea tot același personaj să zică ți-am zis eu că va fi bine. Co-creăm cu Dar, toții. dar nu se vrea. Da, co-creăm cu toții. Și media ajută. Mhm. La co-creație pe negativ. Focusează atenția. Pe negativ. De negativ, da. Cum se vor schimba relațiile dintre Iran și statele arabe? Moneda va fi schimbarea, nu acum. Se percepe în alt timp, în alt viitor. Crearea, cedare și acolo e o spălare de bani mare. Statele arabe spală bani. Nu că am zis-o eu. Au zis-o și alții. Eu nu Eu am luat informații. Ce crezi că dacă e trafic de armament nu se spală bani? Ba da. Ce ți-am spus? Păi pentru asta și se face, nu? Știi ce ți-am zis la început când vedeam? Când este conflict armat, este ce? Scade un preț și se vinde la alt preț, cum este bursa neagră de valori, cum se schimbă, atunci se fac afacerile cele mai șmechere. Când e conflict. Va destabiliza acest război și alte zone critice, cum este Ucraina, Taiwanul. Mm, din punct de vedere energetic, nu. Din punct de vedere al mediatizării, este doar O mică o schimbare a minciună. atenției, da. Este doar o minciună. Din păcate, majoritatea oamenilor cred ceea ce se dă pe media. Cred, dar ei cred. Din păcate. Cum va afecta conflictul prețurile petrolului și a gazelor naturale? Mm, va afecta. Atât. Acum scade, nu la noi, scade la ei. Acum e bine de cumpărat, dar cine cumpără? Cine are potențial? Se cumpără într-o parte, se cumpără la bursă. Uite, acum se fac spălări de bani cu țările arabe și cu China și cu ce se spală bani acum. Se Va cumpără la crește, un preț barilul acum jos și să-l vezi cum va urca, va cum crește ți-l vinde. inflația globală din cauza tulburărilor în lanțurile de aprovizionare. Mai din iarnă. Mhm. Ce impact va avea asupra piețelor financiare și investițiilor străine? Scumpie. Vor fi afectate rutele comerciale din strâmtoarea Hormuz și Marea Roșie? Oarecum da.
Se găsesc alte rute, oricum. Cum va răspunde OPEC Plus la posibilă criză energetică? OPEC Plus este cumpărată cu ceea ce se spune. Deocamdată e pusă să stea pătuș. Astăzi vorbim. Până nu se primești directive din alte părți, deocamdată stă cu minte pătuș. Sunt implicați mai mulți jucători la nivel mondial în bursă. Sunt alți miliardari cu nume necunoscute care fac jocul la bursă. Cei care dețin bursa. Cei care controlează bursa în spate sunt evrei. De ce se bate pe Israel și să-i dea la temelie? Și lumea îi plânge de milă, vai săraci israelieni. Cine deține controlul asupra bursei? S-a pus întrebarea asta? Nu, noi stăm și ne uităm la televiziune, săraci israelieni. Pentru că asta se mediatizează să dai milă, să crezi că e nemilă. Dar cine deține controlul? Uite cum apare în spate, de fapt, jocul este bursa, că vine din spate să ajute că din punct de vedere al demontării de a cine deține monopolul la bursă, că evreii, da, și trebuie neapărat să-i demonteze, vine cu susținere din partea Chinei, din partea Rusiei, din partea mai văd o implicare, este neutră, a Canadei foarte puțin, fără să știe Trump. E necesară schimbarea economică. Schimbarea economică va fi, dar s-a început cu un conflict armat, pentru că trebuie să scadă bursa de valori. Cine deține controlul? Israelienii, evrei, ăștia dețin controlul. Până nu le dai la temelie, ei nu poți să-i dai jos. Unde îi dai? Unde îi arzi cei mai tare pe cineva? La bani. Va accelera Occidentul tranziția către energii alternative din cauza instabilității? E o tentativă. Va fi o eșuare într-un viitor. Și aici se spală bani Mhm. cu energia verde asta. Ce țări vor profita economic din acest conflict? Noi nu. În niciun caz nu suntem pe lista aia care să profităm. Cei care au potențial, ăia cine cumpără. Îl vor mări. Cine au, vor avea mai mult. Mhm. Să știi că vine bine din spate Cehia, Turcia, Polonia. N-ai idee ce cumpărători, ce gamer sunt la bursă. N-ai nicio treabă, mă, conflictul armat, din tot ce povestesc aici. N-are nicio legătură cu... Este doar un praf în ochi. Va duce la o nouă criză alimentară globală. Nu, este doar o inducție mentală pe Mhm. creare de frică și de panică și de stres. Ce se activează? Creierul șobolanului în fiecare. Mhm. Mhm. Cum vor fi afectate economiile emergente? Mhm. Știi, apropo de criza alimentară și de criză și de panică și ce se percepe în timpul celui de-al doilea război mondial și cu al treilea Reich, s-a folosit un dispozitiv pe mase în care se insufla noaptea niște informații și afecta câmpul, biocâmpul. Panică, fric, stres. Același dispozitiv se află acum în Berlin, funcționabil, care, conectat la sateliți, are efect în masă.
Se efectuează centralizat. Exact. Dacă de noi stăm și ne uităm la televizor și credem. Vreau să repet întrebarea care am început să o pun. Cum vor fi afectate economiile emergente, dependente de petrol și cereale? Prețuri fluctuante, creșteri, nu se percepe o scădere. Marea majoritate a populației, nu vorbesc doar de România, vom resimți acest, această tranziție care va avea loc până în 2027, 2029, cam așa este programa. Este posibil o escaladare majoră care să implice direct Statele Unite? Mm. Mm. Asta se gândește. Asta se gândește. Se așteaptă implicare majoră a Statelor Unite. Că așa se crede. Mhm. Dar nu înseamnă că așa și este. Cum ar arăta un război proxy extins în întreaga regiune? Asta înseamnă să creezi o linie temporală. Ceea ce Mhm. nu e treaba mea. Adică nu am cum să le creez eu, o singură persoană, în dreptul lor, o linie temporală să o co-creez eu. Cum ar arăta? Pentru că nu se deschide, să știi. Mhm. E vorba de eu, o singură persoană, ei sunt o masă. Ceea ce nu este. Există o cale diplomatică realistă de dezescalare în condițiile actuale. Deocamdată nu. E în agenda lumii Este altceva scris. ex. Mhm. Ce rol ar putea juca organizațiile internaționale? ONU, Fondul Monetar Internațional, Banca Mondială? Ei, deocamdată este destabilizare. A început să trec cu tremure până se va schimba politicul și monetarul și economicul. Abia a început jocul. Dar mai necesită un pic de timp. Și totul are Condițiile. legătură, condițiile nu are legătură, cum să spun. Totul îmi vin imaginile în același drept. Bursă. Toate imaginile duc acolo. Bursa. Piața neagră. Va conduce acest conflict la o realiniere a puterilor globale? Am spus-o că da, într-un viitor, da. Este posibil ca Iranul și Israelul să ajungă la un acord de neagresiune? Nu. Astăzi nu, mâine nu. Nu se pune așa Nu, scopul, probabil. nu ai cu cine. Când în planul energetic vorbim de ce fel de entități care să lovesc între ele. Cum va influența rezultatul războiului din Ucraina, dinamica Israel-Iran? Acolo e o stagnare din ce observ. În zona aceea. Nu
nu are legătură directă. Cu toate că, din punct de vedere financiar, acum este în jos. Poziția economică în zona respectivă este destructurată pentru că încă trebuie să se ajungă la un consens între Rusia și America, între Putin și Trump. Atât. Acolo nu are legătură cu conflictul de aici. Va duce conflictul la o nouă ordine mondială, multipolară? Este și acesta un fel de în, un pion în, un factor destul de important. Cade bursa, unde faci ordine și stăpânire? În monedă. Cu ce afectează omul? Existența. În ce dai? În bănuț. Ce stă la baza existenței? Banul. Pe ce se mizează? Pe bani. Unde se joacă? La bursă. Tot acolo mă duc imaginile. M-am învârtit în jurul cozii continuu. Care este cel mai realist scenariu pe termen lung? 5-10 ani? Cum vezi? Mm. Cel care va cădea ierarhia de până în prezent de cei care au condus lumea, evrei. Din punct de vedere al puterii, în speță religios și economic. Această facțiune e necesar să fie detronată și de la conducerea lumii, cu influența lor în sensul de îndobitocire a maselor. Elena, cum va afecta această criză e- economicul și politicul din România? Financiar. Financiar. Perdere. Bine. Stai liniștit că să face trafic și pe aici. Mm. Nu e nicio problemă. Bine. Elena, te deconectezi de la toate fluxurile informaționale, ne ștergem toate urmele și amprentele de peste tot. Eu voi număra de la 1 la 5, iar tu te vei întoarce aici, în prezentul din care îți vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor și îți simți corpul liber și leger. Te simți bine și minunat. 2. Simți o stare benefică în tot corpul tău. 3. Ridică-ți frecvențele la valoarea ideală pentru tine și simți cum corpul tău recuperează forța și energia. 4. Te simți liberă, te simți împlinită, te simți energică, te simți fericită, te simți iubită. 5. Ești aici și acum. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriilor ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informații surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, a cărei talent și deschidere a făcut posibil această experiență fascinantă. Fără ea, aceste descoperiri nu ar fi fost la fel de
profunde și autentice. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați, să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curajoși și deschiși la miseriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. Mulțumim și numai bine! La revedere!